Nu, Mike Tyson. Care este versul vostru preferat dintr-o piesă de Red? Eu nu prea știu versurile cu tot marcoale. Aia cu sutien nu-mi place. M-am tot gândit ce poetic ar fi să mă spun cu sutienul tot de Foc nebun. Iese pe opțiune. Foc nebun. Cum a fost formată trupa? Ce m-am spus eu? Când scoateți piesă? Foc nebun. 8 iunie! Platformele de streaming, inclusiv YouTube Music, care este și a platformă de De streaming. ce n-ai ascultat piesa Pop? Care este idolul vostru? Vale Michelin. Știi Băbărica Junior? Nu, Mike Tyson. Asta ești tu dacă n-asculti piesa. Bă, la urmă...